Tona. Cum băna? Era tucăliva de paie, tucăliva de țigă? De paie, ciucico, tiam costi. Moderator, eram la Hora, ma nu. No. Eram Pitmunți. Eram pitmunți, venea prămbiara, ne diam tu munti, tiam costi, tiam feriche, tiam partan. Cum nu știu, că noi baltă. Ața stai și acolo, tanco că s-o rună duse pe altă bate. Și l'omul, când s-am frânzeam freda, ața parta, nic, plantam coste vedețiam, de palta în coste? De pigliu, de carpo, de mileze, nu de parta de frânzeam. De coch? De coch, puțin de coch. Mai mult de coste, de se fac de coch? De coch, ma, nu are coch, te faci coste 3 metri. No, ma sai este. De frapsun, goală. De frapsun, de țelitizăși. Și plantam. Cum băga bana voastră de? Friga, oficiam, legam scosti, adunam cângiucă, îi ziceam, le legam coste, le făceam cu gahome și le legam cu nufuni vârtoase și le amânam, o băgam pe nufurche, o țineam. Furcă mă strup. Furche, o țineam pe furcă, așa că am una costă din pade. Ia stătă, chiar de parte de stură de furca, oficiatul. Furca o băgam namsa. Chiar de parte de costa, de furca băgat costele. Chiar de mare era ața călivă de paie. Furca o băgam namsa. Și ața poate se era 3, 4 cepi. Era stronghiul. Vrăgușă, toate și le legam coste, una de călgiuc, una din pade, le-am băteam și le legam. De furca, chiar de parte era costa. Si băgat pade, 3 cepi, 4 ținții. Bravo. Călgiucul stea o namsa și aceea era frigăra, făcea, cum zicești, câte un metru. Venea stronghiul toate și venea cubeu toate. Un custan cu cubeu o curcubeu? Cubeu. Un custan toate cu coste și pregios îi băgam feriche. Pregios feriche? Feriche, un zon de feriche, câte un metru. Și legam cu coste. Ciucu, înțăpam cu legătură cu ți era? Cu spart. Spart. O legam cu spart. Mini stăteam din nu și ata din afară. Făceam un îndrau de lemn. Și o făceam îndrau de lemn și ata ne dădea mine dădeam din nu. Ea ne dădea din nu și mine dădeam din afară și o lega ea cu costa. O oră, 2 ori, 3 ori, veneam la ușă. Veneam la ușă, băga fere. Ața ușa, o chemăm dera. Ușa. Ușa de călivă de paie se cheamă dera. Nu dera. Dera este armanica. Dera e armanica. Ușa, zicem noi, lasă. Ața se chidă dera, se zicem, este de armanica. Nu este de-a noastră. Tora, noi, la ușă, băgam leasă. Leasă, bravo, e leasă. Și oamenii le-am tărțeam de sus de ferică, știam parta, nu și el, făceam ripli și se alina ata. Cât se parta de tot? Cât se avea largă frenză? Avea largă frenză și făcea apa. Tața. Ferica era tiprigios. Și nu trebuie să mică vin decât să văi. Și se alina, iertata leată tot. Și ți-a ea luat lângă mine, că mine ascultam mult. Ascultam mult, și nu știam, ziceam numărul. Stai că îl vrei. Mi-a realizează, tată. Zicea ea, alți intrau, zicea ea, ghiuțul la mine, să bați acos, le costă în gură, dar să nu vine câte mine, dar să legmi. Până l-am de hăbare mine, dar să l-am costa, gaia mă hăcă tine. Mine nu ziceam, nici cu văzut, nici cu nu văzut. Eu băgam în poia, o l-am de hăbare. Eu am cost în gură, deci veneam drau piaon și mine dădeam piaon. Piaon de partire de costă? Dar să nu dădeam toidiu.
Su, non vediamo casa pensiamo. Facciamo certi di parte, ma incărcam, veniamo. Serții de pe? Încărcat. Mediam, la mult sus și adunat. Cum? Mediam, o tăiam și după frândeam nici, veneam acasă, să vedeam casă. Făceam patul, hărar, sarți, le băgam pe pat și aveam cu ne chilime, cu ne tendă. Care am vedeat cu le puteți? Aici băgam pe pat, cum se întăiste. Și le vedeam, dar nu știu așa zvilite. Aha. Cu gura că tot, de unde făceam chilime. Ușa, că tu oficial de tot. Că te acorzi da șoha, tu mai... Nu, că te soare ca că s-a vintul, așa? De prigiosul. De prigiosul. Și vedeam și una chilivuce, dar băgam berechechea după. Avea neîngățat chilive și altă chilive. Și vedeam una chilive mică, îți băgam cerchelul, vedeam penea, căpistera, căpătorul. Și avea casă. Și avea casă. Băga trăcănea, urzeți, se adunam, peturi, tot soiul, acolo le adunam. El, eu făceam. Și acolo făceam făceam vatre, acolo tu... Vatra o făcea nu între la chiliva. Nu. Nu, cu focul ți se făcea. La naște. Era noapte. O dădeam cu loc de nu, toate casele. Era date cu loc de... Cu loc date mai mult de 1 metru. Dar să nu acață focul. Ma s-a când iarul se prădea. Sì, a ferica masușucă să se aprinde cu de onoare. Și făceam acolo toate, făceam cerchelul, deci toate soli. Dar o casă, ce stăteau oamenii, ce duceam penea să măca, făceam tucionar. Tucionarul este acolo și băgăm focul. Făceam vată, făceam tucionarul, fumul, fădea câteva ieși. Fumul ăsta, cum e seara? Nu vă scutea ochii, nu? Fădea sus. Cum sus? Avea guvă sus? Guvă nu avea, mă fădea așa, cum fădea guvernul, nu? Sta sincer, ce ți-ai făcut tine acolo? Așa, venea ospiți și toți acasă. Ața era casa? Ața era casa, dată, cu loc, cu bună, cu gâștiere, ca să-i gheachea. Nu înțeles, cât ar da ața casa? Nu intra răcoare, nu? Acolo nu avea, apoi avea strane dumnea, de cioți, vilenți, de lena, de plină, de goțile, de țile. De țile. Lucram eu, toată ziua, lena, căprina, tot straniu făcea. Tu de straniu?